o victorie importantă pentru noi. Va conta enorm, au contat enorm astea 3 puncte care le-am obținut. Mergem la Ceahlău să batem acolo, să luăm 3 puncte. După aia ne vine Suceava acasă, tot 3 puncte trebuie să luăm și să fie bine, să urcăm în clasament. Mine a contat foarte mult, deoarece echipa n-a mai fost chemată la comisie, ați putut să vă antrenați cu toții? Da, normal. Păi cel puțin când am fost noi, eu pe mine m-a chemat luni, miercuri am avut meci. Deci când m-am antrenat marți, am avut sâmbătă meci, duminică liber, luni am fost la comisie acolo și marți am făcut un singur antrenament și miercuri meci. Vă dați seama că a fost foarte greu, oboseală multă. O evoluție foarte bună ta astăzi, două pase de gol și o ocazie pe care dacă ai fi transformat-o erai omul meciului. Da, eu încerc să-mi fac treaba la fiecare joc cât mai bine. Astăzi am obținut penalti, am dat pasă de gol, mi-a ieșit joc. Danciu, un gol astăzi și încă unul foarte frumos. Sper că s-a va îndrepta și jocul lui astăzi. Da, contează enorm pentru el că a marcat, că și-a făcut treaba bine. Prinde încredere în el și asta contează cel mai mult. Sper că de acum încolo gloria să-și revină, să adune mai multe puncte. Trebuie să ieșim din criza asta care am avut-o. V-am spus, mergem la Ceahlău, trebuie să batem și acolo să luăm 3 puncte, după aia așteptăm Suceava aici.